Salut, prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi vom juca pe altă hartă, una cu zăpadă. Și desigur o să vedeți ce am în chestul meu. Dacă puteți să se încarce. Sus. Pam, pam, pam. Așa la pescuit. Arcul ăsta l-am primit de la pescuit. Deci nu știu cât mă sunt pe mine. Și aici sunt toate săbiile. La fel. Unde e undița aia? Trebuie să pescuiesc. Uite-o. Mă duc la pescuit, oameni buni. Nu fac pescar, nu fac pescar, oameni buni. Că se face noapte. Că se face noapte. O să ne întoarcem mâine dimineață, să cumpățim pe o pauză și ne întoarcem mâine dimineață. Pa, pa. Țeacă dimineață m-am băut și am revenit, că mi-am culcat, sigur. Și poate să mai joc cu gamerul Alexe. A, da. Așa se pescuit, treaba pe școală, așa e pescuit. Aici am făcut eu mina mea. Am făcut o mină aici. Oi. Să vină la tăticu. Neagră că e mai rară. Unde e cealaltă? Nu, cred că e într-o să fac unde. 4 cai. 5. Doamne. Da, moare foarte greu un cal în jocul ăsta. Doamne, care sunt de greu să moare un cal în jocul ăsta. A, da, ca să călești, dacă vrei să călești un cal, îți trebuie de la de călării de cal. Care pui la cal. Câte plan am la mine? 5. Nu, încă nu pot să fac. Gata, încă pot să fac. Da, nu o să-l fac acum. Unde să pescuim? A, da. O să fac. A, da. Ok, nu am văzut la seama. Uite ce-am scris aici. Sunt de pescuit, zonă de tăiat copaci. Dar eu pot să văd niște de pescuit. Dacă merg puțin mai încolo. Aici. Dar puțin mai încolo, să vedeți ceva și mai fantastic. Nu e să pun de așa. Doamne, frate, nu este nicio cale de urcat în jocul, în remontele ăsta. Uitați, cea mai mare zonă de pescuit. Deci, avizul e mare de aici. Trebuie să pleci și rapid pești.
se întreabă, cum știți că vine, cum prin pește? Tragi unde se vede niște bulițe micuțe și apoi tragi în de jos și apoi tragi de fișul ăsta și l-ai prins. Unul primești și arc. Adică primit un arc, care nu e, zicem, zombie și o poză de păianjen, deci. Vedeți-mă cât noroc am avut atunci. Știi, plictisitor, da? Îți trebuie mâncare în lumea asta. Please. De ce mări asta? Holy shit. Uai, ce-am să fac? Am stat atent. Am prins o carte. Vedeți de ce e bună? Deci am prins o carte. Din Bulan. De unde? Din Bulan. De unde am prins cartea asta? L-am prins foarte rar. Mai zis că am prins o porțiune căpa. Am prins o porțiune în apă. Nu aici, în altă zonă. Și a venit un prieten și m-a arătat și a zis, bă, mai e undeva mai încolo, că există o zonă mai bună. Și chiar am găsit-o. Locul bețelor. Băgăm peștele ăsta. Înapoi la pescuit. Nada, vreți să vedem cum arată caracterul meu? Ba. Dați prin ultimul pește și apoi vă arăt. What? Ce caută un indiț în apă? Nu contează acum. Cam așa arată caracterul meu. Am făcut ceva din piele, de restul din ceva foarte bun. Uitați cum arată fără alea. Neapărat. De cum arată așa. Apoi cum arată așa, apoi cum arată așa, apoi cum arată așa. Ok, o să folosim... Ne, lăsăm marca la dispoziția asta. Nu cred că o să ne strice. Trebuie să fii foarte fin la pescuit. Nu fac efort. O să facem noapte să plecăm de aici. Dacă mai știu drumul, de sigur. Ce-mi place că...
cal îmi produc să trăiesc un cal. Nu să mai fac un pat. Acum mai zic cineva cu mine. Astăzi nu mă folosesc oameni bune degeaba. Ce asta? Nu că nu este un bun, nu știu ce să vedem. Cred că ăsta da, asta ce spun. Ce vreau eu? Asta e. Am revenit. Așa. A, da. Deci aici pentru Gamer Alexei am făcut play aici. Câteva ani. Asta ne dau. Ce e fără poveste? Nu credeți? Stați puțin, oameni buni. Am revenit, oameni, nu. Spun mă la zona mea normală, unde pescuiesc de obicei. Ca ce nu te pierzi. Și uite și aici câțiva peștișori. M-a scăpat. Ok, prieteni, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați un like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!